Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Multă lume nu realizează la ce răscruce de drumuri a istoriei suntem noi românii și est-europenii astăzi și cât de mult contează alegerile de luna viitoare din Statele Unite pentru viitorul Europei și în special pentru viitorul Europei de Est. Viitorul Europei de Est din care și Ucraina face parte. Subiectele discuției noastre de astăzi sunt președintele Camerei Reprezentanților Statelor Unite, republicanul Mike Johnson, spune nu vreau să finanțez în continuare Ucraina. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, câteva mii de soldați nord-coreeni sunt în curs de pregătire în Federația Rusă și pot fi transferați în Ucraina. Într-un interviu pentru Punchbowl News, președintele Camerei Reprezentanților Statelor Unite, republicanul Mike Johnson, și-a exprimat speranța că Donald Trump va câștiga alegerile prezidențiale care vor pune capăt războiului din Ucraina, așa că nu va fi nevoie de aprobarea unei asistențe suplimentare Ucrainei. Întrebat despre posibilitatea aprobării unui sprijin suplimentar pentru Ucraina, în Congres, Johnson a susținut că nu are nicio dorință să finanțeze în continuare Ucraina și speră că nu este nevoie de asta. Dacă la alegeri Trump câștigă, atunci cred că va putea cu adevărat să pună capăt acestui conflict. Cred că îl va suna pe Putin și îi va spune hai, cum Dumnezeu a spus, come on, a adăugat președintele Camerei Reprezentanților. Hai ce, aș întreba eu? Sau hai unde? Hai ia toată Ucraina? Hai ia și restul Europei de Est? Celor care încă nu realizează pericolul pe care reprezintă pentru lumea liberă Donald Trump ăsta, o să vă fac un apel la memoria istorică, o să vă amintesc de pactul Ribbentrop-Molotov, numit și pactul Hitler-Stalin, care a împărțit Europa de Est. S-au făcut 85 de ani pe 23 august de la semnarea acestui pact în 1939, care a dus la al doilea război mondial, o suferință de nedescris pentru sute de milioane de oameni. A fost vorba despre bunicii și străbunicii noștri. Johnson a mai spus că dacă Kamala Harris va câștiga războiul din Ucraina, nu se va termina și l-a numit scenariu disperat și periculos. Mike Johnson, după cum știți, a amânat mult timp adoptarea unui pachet de ajutor pentru Ucraina și a aliaților SUA la începutul anului în valoare totală de 61 de miliarde de dolari, dar în final a propus propriul proiect de lege similar, care a fost aprobat în aprilie. Situația din Congresul American se poate schimba în favoarea republicanilor după alegerile din noiembrie 2024, ceea ce ar putea introduce și mai multă incertitudine în aprobarea ulterioară a finanțării pentru Ucraina. Candidatul republican la președinție, Donald Trump, a promis în repetate rânduri că va pune capăt războiului din Ucraina înainte de a depune jurământul și a amenințat cu al treilea război mondial în cazul victoriei lui Harris. Cât delir, câtă demență! Ziua 962 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 12 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 667.630 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1290 de militari, 9 tancuri, 27 de vehicule blindate de luptă, 59 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În timp ce Trump vrea să rupă sprijinul pentru Ucraina, Coreea de Nord tace și face. Face pentru Rusia. Dincolo de cele 5 milioane de obuze de artilerie și sute de rachete trimise în Ucraina, câteva mii de soldați nord-coreeni sunt în curs de pregătire în Federația Rusă și pot fi transferați în Ucraina imediat.
soldații din Republica Populară Coreeană de Nord luptă deja în Ucraina. În plus, câteva mii de soldați nord-coreeni sunt în curs de pregătire în Rusia, așa cum ni se spune în această știre, și ar putea fi transferați în prima linie în viitor, relatează Institutul pentru Studiul Războiului. Analiștii citați de către cei de la Washington Post raportează că oficialii sud-coreeni și ucraineni au spus că soldații nord-coreeni operează deja alături de forțele ruse în Ucraina. Un reprezentant al informațiilor militare ucrainene a spus că unii ofițeri nord-coreeni observă trupele rusești și studiază câmpul de luptă din teritoriile ocupate de către ruși din Ucraina, dar Ucraina nu a văzut încă unități nord-coreene care operează pe teritoriul său. Oficialul ucrainean a adăugat că câteva mii de infanteriști nord-coreeni sunt în curs de antrenare pe teritoriul Rusiei și că comandamentul militar rus îi poate transfera pe linia frontului în Ucraina până la sfârșitul anului 2024 sau în zonele de graniță ale Rusiei pentru a înlocui rezervele ruse și de a participa la ostilitățile de pe teritoriul Ucrainei, scrie institutul. Se observă că armata nord-coreeană operează probabil în regiunea ocupată Donetsk. De asemenea, analiștii amintesc că mai mulți ofițeri nord-coreeni au fost uciși în urma unei lovituri recente cu rachete în apropiere de Donetsk ocupat, lucru despre care am vorbit și noi acum câteva zile. Deci, mare atenție la neatenție, Statele Unite. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.